Următoarea componență, Chițară Basolo, voce și Ionice Gabriel, acordion Veriorșică, Sandu Piticu, Târgoviște, bravo băieți, atențiune mare. 10, 10, 10, 10, mulțumim, atențiune mare. Ia uzi, și plip, nu. Cirip, galbena, na, moțatona, muncesc apară și în casă, socră măi bucuroasă. Ai cirip, galbena, na, moțatona, muncesc apară și în casă, n-am microfonul ăla ca la popi. Că e bucuroasă, atenție, ia auzi. Ia microfonul meu și tine. Cirip, galbena, na, moțatona, muncesc apară și în casă, socră măi bucuroasă. Atențiune mare, auzi. N-am văzut senin cu ploaie, dar nici lupul cade oaie. Hai cirip, galbena, na, moțatona, muncesc afară și în casă, socră măi bucuroasă. Atenție mare, ia auzi acum. Mama mea la fel făceam, bă, că ei și dăscutam, mă, ei este și gospodină, vine pentru casă, vină. Și acum atențiune mare. Cirip, galbena, na, moțatona, muncesc apară și în casă, socră măi bucuroasă. N-am văzut senin cu ploaie, dar nici lupul cade oaie. Hai, bersore, iei-mă și totodată să mă duc la copii și la nevastă. Cirip, galbena, na, moțatona. Vă mulțumim, să rămână, Doamne ajută. Trăiți, Doamne, trăiți.